Mai ai porumbei de ornament? Ce porumbei de ornament mai ai? Mai ai voiajori? Câte rase de porumbei de ornament mai ai? Astăzi o să vă răspund la toate întrebările. Vă salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vreau să vă răspund la toate întrebările pe care le-am primit legate de porumbei. Pentru că am primit foarte multe întrebări de genul. Și astăzi m-am decis să vă răspund. Ăștia sunt toți porumbeii pe care eu îi mai dețin de ornament. Și care vor rămâne la mine. Și anume am 4 rase. Porumbei siberieni, porumbei Rostov, porumbei Volga și porumbei rândunică de Saxonia. Și la Rostov mai am un pui, acolo o să vin imediat. La rândunică de Saxonia am 4 bucăți, o pereche matură și 2 pui de anul acesta. Unul e acolo, super acest puișor. Și unul e aici, jos. La Volga am acest mascul de 2022. Iar acesta și cu acelea sunt pui de anul acesta. Femela, din păcate, a murit. La siberiene am femela aia și masculul ăsta care dau cozile tăiate pentru a se putea reproduce. La Rostov am acel mascul superb cu această femelă albă care tot la fel la cozile tăiate. Și au aici un pui. Ia uitați, frumos aici. Deci, acești părinți, femela complet albă și masculul complet așa gri negru, mai ești un pui alb cu coada neagră. Superb. Deci ați văzut puișorul, n-are moți, pentru că nici părinții nu au moți. Ăsta e puișorul de rândunică de Saxonia. Să iese o culoare foarte frumoasă. Pe aripi așa. Are moți, bineînțeles. Are exact aia pe frunte cum are și tatăl. Mama n-are moți. Și așa ieși și puiul celălalt, cu moți și puțin colorat pe frunte. Dar ăsta este foarte, foarte frumos. Ia uitați. Deci cam ăștia sunt porumbei de ornament pe care eu îi dețin. Astea sunt și rasele pe care vreau să mă axez. Ia uitați. Tată, fiică, cred eu. Pentru că cred că acest pui este femelă.